Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima săptămână a lunii iunie, perioada cuprinsă între 1 până pe 7 iunie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți prin intermediul like-urilor, al comentariilor frumoase, al gesturilor de apreciere și al fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cum de-al minteri, le urez celor care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public aici pe canal. Cum, desigur, folosiți-vă de instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, like, hype sau super like. Folosiți-le atunci când vreți să vă arătați sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum, haideți să vedem care este energia generală pentru voi, dragilor, din Leu pentru această primă săptămână de vară și implicit de luna iunie. Și avem sănătate mentală. Interesant. Dragilor, voi se pare că o avem pe Bea Ivi, zeița soarelui în mitologia Sami, în zona Scandinaviei, care este asociată cu lumina, cu echilibru, cu renașterea, da? Mai ales după perioade de întuneric. Ce ne spune această energie? Practic îți cere să-ți protejezi sănătatea atât mentală cât și echilibrul tău interior. Este important să vă stabiliți anumite limite clare, da? Să vă păstrați energia, pentru că nu tot ce pare clar poate fi și adevărat. Așa că aveți nevoie de timp pentru a observa, pentru a înțelege înainte de a acționa. Să căutați acea stabilitate, acel echilibru în deciziile pe care le luați. Încercați să nu vă supra-solicitați, să observați, cum să spun eu, să nu interpretați greșit, să nu puneți limite acolo unde este chiar nevoie, să cădeți în plasa asta a anxietăților, al dezechilibrului emoțional. În felul acesta veți pierde concentrarea. Deci ideal pentru această săptămână este să fiți echilibrați și cel mai important lucru este să observați. Să observați, să înțelegeți înainte de a decide sau înainte de a acționa. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 1 până pe 7 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Un 7 de bâte, soarele pe partea bănuților, avem turnul pe partea relațiilor, un paj de cupe pentru cei singuri. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Leu, săptămâna 1, 7 iunie, 7 de bâte, te rog. Clarificăm 7 de bâte. Clarificăm soarele, ia să vedem de ce e motiv de bucurie. Clarificăm turnul, te rog. Clarificăm turnul. Clarificăm pajul și clarificăm surpriza săptămânii. Bun, haideți să începem cu începutul. Pe partea profesională avem un 7 de bâte, o stare de apărare, să-i spunem așa,
Pot apărea la locul de muncă tot felul de competiții între colegi, tot felul de piedici care trebuie depășite. Se pare că sunt persoane care ori concurează pentru același lucru ca și voi sau pur și simplu apar provocări neașteptate unde este necesar ca voi să vă apărați ideile, dar să rămâneți pe poziții. Da? Să fiți curajoși, să fiți perseverenți și asta vă va ajuta să treceți peste aceste piedici, aceste dificultăți și să mențineți cumva controlul asupra a ceea ce pe voi vă interesează pe planul ăsta profesional. De unde provine această stare de alertă? De la un nou de bâte. Voi ați muncit foarte mult pentru ați depus eforturi foarte mari pentru a finaliza un proiect, pentru a reuși ceva în cariera voastră profesională. Așa că nu o să lăsați acum pe ultima 100 de metri ca aceste lucruri să se dărâme și voi să ieșiți în pierdere. Lucru până la urmă destul de logic și perfect normal. Dar e clar că aici există ori o competiție, ori există niște persoane de la locul de muncă sau în zona voastră a carierei care încearcă așa să vă cam pună bețe în roate. Așa că fiți perseverenți și nu vă lăsați. Soarele pe partea banilor, un motiv de bucurie, e și arcanul vostru major care vă și reprezintă. De unde provine el totuși? Provine de la un paș de cupe, energii de apă, rac, pești sau scorpion și un 9 de monede. Asta ce îmi spune, dragii mei? Acest paș de cupe îmi vorbește de posibil mici câștiguri. Mici câștiguri poate nu neapărat ale voastre, poate unui personaj mai tânăr ca voi, care, nu știu, are creativitate foarte mare și scoate bani din ideile creative pe care le are. Acest 9 de monede, de fapt, îmi confirmă că există un confort, să zicem, financiar la nivel personal, poate nu al vostru, poate al acestei persoane, dar care implicit vă bucură și pe voi sau nu vă afectează. Mai bine zis, vă este benefic, pozitiv și vouă. Pe partea asta a bănuților, aș spune că este o săptămână în care există acest confort financiar, da? Cumva ai bani suficienți pentru a trăi într-un anumit confort. Probabil unii dintre voi, nu știu, să vă permiteți mici plăceri. Există totuși o bază materială destul de bună. Soarele, așa cum am mai spus, îmi arată o situație financiară stabilă, de aici provine și o creștere, da? Printr-un venit constant. Poate să fie și un mic bonus sau poate să fie un proiect mai profitabil. Pentru alții, de exemplu, soarele poate să reprezinte o achiziție importantă, da? Care să-ți aducă un anumit confort, că e poate o mașină, că sunt lucruri utile pentru viața cotidiană, că este o locuință, posibilitatea unei locuințe, dar vine cu acest paș de cupe care, dacă nu este o altă persoană, atunci putem vorbi chiar de energia voastră, mai ales dacă aveți ca și ascendent în zodii de apă. Iar în cazul acesta se pare că sunteți foarte creativi și realizați ceva, obțineți ceva care vă dă nu doar o stabilitate materială, ci și o satisfacție sufletească. Pe partea asta a relației. Aici se întrevăd niște norișori. Norișori care vin tocmai în urma unei schimbări bruște care apare în viața voastră. Avem un cavaler de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Această schimbare, roata destinului, pe partea asta a relației, a cuplului, îmi vorbește despre, cum să spun eu, despre anumite lucruri financiare care pot fluctua în relația voastră pentru unii dintre voi, da? Tocmai de aceea vă spun, cei care rezonați. Orică ceva fluctuează în viața voastră pe parte financiară, dar din câte văd eu aici,
E ca și cum voi ați spune, știi, domnule, lasă că eu mă descurc, pot să fac și cu tare lucru, pot să obțin și să am grijă și de casă sau... Există această tendință, dar eu aș zice că aveți... apar situații bruște. Orică voi câștigați niște bănuți, în cuplu mă refer, dintr-o șansă apărut așa pe neașteptate, dar care va crea anumite animozități. Și în felul acesta relația e ca și cum intră într-o perioadă ușor instabilă, mai ales dacă unul dintre voi nu se adaptează la anumite schimbări. E posibil ca unul dintre voi să simtă că lucrurile scapă ușor de sub control. Nu știu dacă perechea voastră are legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, dar acest cavaler de spade îmi vorbește de un ușor impuls. Eu aș spune că există o comunicare prea directă sau poate ușor agresivă, care poate aduce un risc de conflict. Iar schimbarea asta, care poate sau nu să aibă legătură cu banii, nu este obligatoriu, dar în general, ce pot să vă spun așa per total, că există o perioadă instabilă, pentru că o schimbare a apărut pe nepusă masă în viața voastră de cuplu. Și aici cineva parcă nu-și mai controlează vocabularul și are o atitudine sau o comunicare, un dialog cu voi destul de agresiv, destul de direct, ca să spunem așa. Doiul de monede, pe de altă parte, îmi vorbește de, cum să spun eu, voi nu vă certați pe lucruri, și dacă ar fi vorba de bani, indiferent de ce e vorba, voi nu vă certați pe lucruri importante, dragilor. Voi poate intrați în conflict, într-o tensiune, într-o ceartă, pe lucruri mărunte, care nu au o importanță foarte mare. Și de aici până la turn nu mai e mult. Turnul în felul acesta se justifică. Eu aș spune că turnul în situația de față îmi vorbește, se pune foarte mult patos, ca să spunem așa, se pune foarte mult accent pe lucruri mici, lucruri care posibil să nu aibă așa multă importanță. Poate că unul dintre voi este prea gelos, unul dintre voi poate vrea să dețină un anumit control asupra celuilalt sau există o dominație din partea unuia dintre voi. Că sunteți voi, că este perechea voastră, dar aici cineva, probabil că e și o energie de asta, cum să spun eu, perioade în care ne focusăm atât de tare sau ne afectează mai degrabă, ne afectează atât de tare ce se întâmplă în restul vieții cotidiene, la muncă, cu banii, cu copiii, cu familia și de multe ori ne răzbunăm pe cine? Pe cel care e cel mai aproape de noi. Și atunci luăm foc pe lucruri foarte mici. Asta este, îmi spune mie intuiția. Această carte este efectiv o săptămână în care e posibil să vă certați pe lucruri de nimic. Și să nu fie nimic grav. Poate că te iei de celălalt, uite, ai cheltuit banii, pe ce ai cheltuit? Pe aia, pe nu e bine. Poate să nu fie neapărat o sumă extraordinară. Pe lucruri efectiv care nu au o așa mare importanță. Și aici, tocmai de aceea ar fi bine să observați, să fiți, tocmai de aceea avem și această energie a sănătății mentale, a te păstra clar, să fii, cum să spun eu,
să observi ce se întâmplă mult mai clar în jurul tău și să fii echilibrat, să renaști, da? Mai ales după perioade în care lucrurile nu au fost tocmai ok, da? Să vă stabiliți, e adevărat, limite clare, dar nu tot ceea ce pare clar poate să fie și adevărat. Pentru cei care sunteți singurei, voi, dragilor, aveți un paj de cupe. Putem vorbi de o ofertă care să știți că vine după un conflict și posibil după un proces. După răspunsul la un proces, poate să vină o ofertă care o să vă atragă atenția destul de mult, să fie foarte tentantă, ca să zic așa, atrăgătoare, vă va da o stare. Ce se întâmplă pentru voi cei singurei? Avem un 5 și de unde provine de fapt acest paj de cupe? Avem un 5 de bâte și justiția. Nu știu dacă zodia balanță vă spune ceva sau zodiile de apă, Rape sau Scorpion. Acest 5 de bâte pe partea asta a celor singuri, e posibil ca voi să fie avut de-a face cu niște persoane foarte dinamice, foarte provocatoare, da? Care să vă fi testat răbdare, așa, și au avut un caracter care poate că veniți dintr-o relație foarte plină de tensiune. Poate că ați intrat, nu știu, într-un conflict practic inutil sau v-ați implicat, nu știu, în ce relație care deja avea tensiunile ei. Cumva ați fost atrași, ca să spunem așa, către niște oameni care au provocat așa multă energie negativă. Că e posibil să se fie ajuns poate chiar și la un proces, mă refer la un proces civil, da? Cu legea asta pământeană pe care o avem noi. Justiția în acest caz îmi vorbește de voi veți deveni foarte selectivi, foarte critici. Pe de altă parte, un răspuns la acest conflict îl poate aduce acest paj de cupe, acest mesager, un răspuns care pe voi vă va emoționa. Acum, pe de altă parte, depinde cum vă emoționați, pentru că pot să fiți naivi, încrezători într-o promisiune pe care vă face o persoană un pic mai nepotrivită și chiar să vă lăsați purtați de aceste emoții fără să analizați situația în mod realist. Tind să cred mai tare acest lucru. În cazul în care poate unii dintre voi, și nu vorbim de un proces, și poate unii dintre voi aveți și legătură cu zodia balanță pe lună, Venus sau pe ascendent, și chiar cu zodiile de apă, dar nu numai, per general așa, vorbim de o situație în care ideea asta de a face ceea ce este corect, de a face ceea ce este pe o bază reală, stabilă, vă face pe voi să reflectați mult mai bine la o relație din trecut, să învățați din respectiva relație și să înțelegeți de fapt de ce nu a funcționat această relație. Acest conflict, aceste tensiuni, de fapt, e ca o bună ocazie ca voi să vă treziți un pic și să vă dați seama de fapt de ce nu a funcționat. Pajul de cupe în acest caz e posibil să ne vorbească de cineva care își exprimă un anumit interes față de voi, posibil chiar să primiți și o invitație la un eveniment social. Deci sunteți oarecum deschiși. De ce? Pentru că conștientizați acest lucru. Unde s-a greșit? Și atunci, cum am mai spus, puteți primi ori niște mesaje, vești legate poate de un eveniment social, la care, desigur, aici este cu două tăișuri. Ori deveniți prea creduli, în special cei care aveți și un ascendent în zodii de apă, cum am mai spus, să deveniți poate prea naivi, prea încrezători în persoane nu tocmai potrivite,
Da? Adică să vă lăsați purtați așa de tot felul de gânduri emoționale și nu analizați situația în mod realist, sau pur și simplu vă dați seama că trebuie să fiți deschiși la noi experiențe emoționale. Surpriza săptămânii vine cu arcanul major Carul, zodia Rac. De ce să ajunge aici? Ce să vezi? Legătură iar cu turnul și cu Marea Preoteasă. Dragilor, sunt lucruri pe care voi nu le știți, dar care vor ieși la suprafață, vor declanșa acest turn, iar efectul pe care îl va avea turnul pentru voi va fi unul chiar benefic. De ce? Pentru că în primul rând te vei simți liniștit tu cu tine. Pentru că îți vei da seama de fapt poate că n-ai greșit, îți dai seama poate că ce ai făcut nu a fost total greșit. Zecele de cupe îmi poate vorbi de o situație legată de familia voastră, poate de sânge, de unde proveniți voi. Marea Preoteasă, de fapt, este cea care de obicei știe foarte multe lucruri, dar nu le spune decât într-un anumit moment dat. Și dat fiind că ea va declanșa acest turn, asta îmi spune că voi ori sunteți intuitivi și aveți răbdare și observați foarte mult, tocmai de aceea avem această energie, observația pe care voi o aveți vis-a-vis de o anumită situație, vis-a-vis de anumiți oameni, în general vis-a-vis de orice lucru care este de interesul vostru, e adevărat că va declanșa acest turn, care la rândul său pe voi va duce în această energie a carului, a voinței, a determinării, a progresului și a acțiunii. Da? Exact ca și cum ai spune, aveam nevoie de atât ca să pun odată punct și în sfârșit să treci la acțiune. Cam asta este surpriza pentru voi. Nu știu dacă aveți legătură cu zodia Rac sau chiar și cu zodia Scorpion. Aș spune că Marea Preoteasă, având luna, se repetă zodia Rac, iar aici putem avea chiar și zodia Scorpion. Scorpion sau Berbec. Haideți să vedem care este mesajul vostru final. Care este mesajul pentru dragii mei din Leu în săptămâna 1/7? Mesajul florilor. Deschideți cel de-al treilea ochi. Se spune că mai ales cel de-al treilea ochi se află chiar în zona dintre sprâncene și spune așa, și avem echinaceea, care este planta foarte bună pentru întărirea sistemului imunitar. Și spune așa, nu-ți fie teamă să-ți deschizi zona clar văzătoare, pentru că odată ce o faci vei vedea adevărul. De fapt, este un îndemn metaforic, frumos, acum nu ne apucăm toți să ne deschidem cel al treilea ochi, este un ochi energetic, să ne înțelegem, da? Nu există fizic, este un ochi energetic, dar de fapt care este mesajul acestei flori atât de bune, de curative pentru noi, acela de a observa. A observa foarte atent ce se întâmplă în jurul vostru. E o frază care spune de multe ori, e bine să taci și să asculți mai mult, să observi mai mult, pentru că veți descoperi lucruri importante și am văzut chiar și în surpriză lucruri care tocmai în urma intuiției, a observării cu care vine Marea Preoteasă, e adevărat, poate isca niște mici artificii, dar pe voi vă ajută să mergeți
înainte. Vă ajută să plecați mult mai hotărâți la un nou drum. Și acest lucru se vede cam în toată energia acestei lecturi. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați desigur ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.